Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi ne uităm împreună la previziunile pentru o zi de vibrație 8. Vă rog să luați informațiile cu care rezonați, ce nu să lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături. Dacă rezonați cu munca mea și cu informațiile pe care le regăsiți aici pe canalul meu de YouTube, vă rog tare mult să vă abonați și să apreciați acest clip. Avem o zi, aș spune eu, ușoară, în care putem trece mai ușor peste orice. Luna, care reprezintă subconștientul nostru, este în Vărsător, iar Vărsătorul are această capacitate de a nu lua lucrurile personal sau de a se detașa mai ușor de orice s-ar putea întâmpla. Face o opoziție cu Marte din Leu, care poate scoate la suprafață un pic de furie, un pic de agresivitate sau, surprinzător, capacitatea de a ne controla emoțiile și lucrurile pot tinde să meargă ori așa, ori așa. Ori ne stăpânim astăzi și nu luăm nimic personal, ori avem senzația că nimeni nu ne ia în serios și asta ne poate înfuria pe alocuri. Soarele ne va ajuta din Scorpion de la 16 grade pentru că vom înțelege. Cumva este o zi a acceptării, a elucidării misterelor. Este o zi și pentru concluzii. Bun, acum știu și gata, nu mă mai doare, nu mă mai deranjează. Pe de altă parte, Mercur din Săgetător acum este în aspect tensionat cu Saturn din Pești. Saturn este la 12 grade, în timp ce Mercur la 7. Mercur vrea acțiune, progres, dar Saturn spune nu înainte de a ne asigura că am luat în calcul toate datele problemei sau că nu ne sacrificăm sau că nu este foarte multă confuzie în povestea asta. Pot exista situații în care să vreți să acționați sau să vă treziți în mijlocul unei acțiuni, în mijlocul unei situații și să nu înțelegeți ce se întâmplă în jurul vostru. Și atunci să vă simțiți puțin înfuriați, să spunem, de contextul acela sau să fiți puși în fața vreunui fapt împlinit și asta să vă displacă. Există și opoziția dintre Jupiter și Venus din acest moment. Jupiter este în Gemeni retrograd la 19 grade, iar Venus în Săgetător la 25. S-ar putea să fie un pic de confuzie pentru că Jupiter vrea neapărat să afle informații, guvernatorul Gemenilor este în Săgetător la 7 grade, deci poate fi un pic de pripă, un pic de neatenție aici, care să vină dintr-un tipar, dintr-un mod de a fi, din faptul că mereu suntem grăbiți sau mereu spunem ceva fără să ne gândim sau așa ne-am obișnuit să răspundem. Treburi de genul acesta și este nevoie de un pic de conștientizare astăzi, de un fir de înțelepciune, pentru că Venus la 25 de grade spune iubire universală. Mai gândește-te și tu că nu doar tu ai nevoie să mănânci sau nu doar tu ai nevoie de bani, să ne gândim la toată lumea. 25 înseamnă iubire universală, dar înseamnă și contractare. Chiar dacă omul ăsta ți este prieten, nu trebuie să te suporte pe tine. Iar tot ce am descris aici vi se poate întâmpla vouă sau prin interacțiunea cu ceilalți. Aceasta este predispoziția, nu spun că se întâmplă, spun că există un potențial în această direcție. Este o zi care are la bază lucrurile, să spunem, care fac parte din rutina noastră, lucruri cu care ne confruntăm în fiecare zi. Nu va fi ceva care să ne scoată neapărat din zona de confort sau care să ne dea peste cap. Chiron, la 20 de grade, iartă, spune, hai bine să mai încercăm o dată, lasă că vedem cum rezolvăm. Cumva astrograma ne sprijină, să știți, atunci când avem o problemă, avem și soluția la îndemână, trebuie doar să căutăm mai bine. Arcana Puterea, care este pe numărul 8, înseamnă capacitatea să îți stăpânești emoțiile înainte de a reacționa, să spunem. Înainte de a reacționa, gândește-te bine, pentru că poți face aceste lucruri, te poți înfuria sau poți alege să te gândești de 2 ori înainte de a răspunde, să fii mai bun ca de obicei, pentru că asta se va simți și în jurul tău. Poți dezarma așa cu un zâmbet oamenii care sunt furioși sau îi poți lăsa cu furia lor în problemele lor pentru că nu este locul tău acolo, să le schimbi lor viața. Avem 2 grupuri, Asul de spade și Asul de cupe. Să vedem ce putem extrage de aici. Începem cu cel de spade. Vrei să rezolvi ceva? Ce te stresează? Niște gânduri pe care le tot ai, planuri pe care le ai, idei care ți-au venit și pe care nu le-ai putut pune în practică încă.
Sau lucruri de genul, vreau să plătesc facturile, amâni pentru că îți distrage altceva atenția. Treburi de genul acesta care fac parte din rutină. Avem oglinda și o casă a patra în rac. Să fii conștient de tine astăzi. Este o zi ușoară care vine cu soluții atunci când tu analizezi foarte bine situația. O zi de analiză, o zi în care nu trebuie să reacționezi pripit, sau o zi în care, nu știu, mai afli ceva despre lumea în care trăim, despre cum se comportă oamenii când sunt în situații de criză, în situații din astea tensionate. Oh, ce frumos! Și meșterul sau omul care repară. O casă a șasea în balanță vorbește fix despre rutină și diplomație. Încet și sigur le rezolvăm pe toate. Reparăm ceva sau ajustăm. Hai să vedem cum facem să rezolvăm o provocare, o problemă. Lucrurile care își reintră pe făgașul normal. O zi bună. Exact cum am menționat, există această capacitate să faci mai bine, să îți iasă mai bine lucrurile astăzi. Și reconciliere. Orice s-ar întâmpla, să știi că poți întoarce o decizie, o situație, o conversație în favoarea ta, dar într-un sens sigur că foarte altruist, nu egoist. Dacă ne gândim la vibrație joasă, pot fi și oameni care, să spunem că astăzi ar face orice, doar să rămână în rutina lor, cu problemele lor, sau să facă ce știu ei mai bine, fără să aibă capacitatea de a privi în exterior, de a asculta și o altă părere. Poate acolo să existe o mică disonanță în comunicare. Dar altfel o zi ușoară. Avem 7 de băte, Marte din Leu, 2 de cupe, dar și parteneriatul, armistițiul și regina de cupe. Cu foarte multă blândețe astăzi se rezolvă lucrurile. Pe zona relațiilor este o zi în care, uite, să nu te cerți, se întâmplă lucruri bune în relații. Ori plutește așa lin toată ziua și toată lumea își vede de treabă, nu ai nimic de împărțit cu nimeni, ori astăzi, în mod deosebit, ți se spune, fii atent, pentru că este mai ușor să previi decât să repari ceva. Să înțelegi oamenii din jurul tău, să nu reacționezi sau să vezi ce se petrece acolo, pentru că ai această capacitate de a te abține, dar într-o formă înțeleaptă. În sensul că să răspunzi, nu să reacționezi. Dacă ești o persoană singură, să știi că cineva te poate curta și va fi cineva care va insista foarte mult. Este cineva care luptă pentru tine. Ori este o persoană cu care tu ai mai încercat să ai o relație, a existat o tentativă de apropiere între voi, ori este cineva care la un moment dat vine în viața ta, dar vine brusc, vine deodată. Persoana respectivă să știi că te va reflecta îndeaproape. Veți fi așa ca două picături de apă, vă veți asemăna foarte mult și acolo s-ar putea să apară o provocare, pentru că fiind foarte asemănători, s-ar putea să existe o tensiune în abordare. Suntem la fel, gândim la fel, atât că prea ne asemănăm și atunci cumva ne ciocnim în idei. Două caractere la fel intră adesea într-o luptă pentru putere. Doar să fiți atenți, pentru că puteți preveni acele lucruri prin a fi înțelepți. Cei care aveți deja relații în casa voastră, în căminul vostru, ori vă ocupați de treburi casnice care au legătură cu locuința, cu casa sau cu treburile de familie, ori trebuie să aplanați o criză și aveți acest dar astăzi să restructurați ceva, să reparați ceva și soarele este la 16 grade în Scorpion, care înseamnă turnul. Ok, s-a stricat. Hai să văd ce pot face pentru a repara. Astăzi reparăm ceva ce s-a stricat. Se remediază o problemă. Regina de cupe este iubitoare, este darnică, este și emoțională. Cumva cu multă blândețe, cu foarte multă vorbă bună. Astăzi puteți obține ceva, chiar dacă trebuie să mergeți la locul de muncă. Uite, puteți avea sprijin, suport din partea colegilor. Poate fi vorba despre o ceartă, un conflict, o tensiune mică, o neînțelegere pe care să o rezolvați astăzi. Poate fi vorba despre semnarea unui contract, poate fi vorba despre un acord la care ajungeți voi și o anume persoană.
Iar pentru cei care v-ați despărțit, oricât de mult v-ați iubi, în acest moment energia vă spune că există o luptă pentru putere, că sunteți asemănători și că în planul acesta subtil vă copiați cumva reciproc. Fiind pe această luptă a puterii, cu Marte în leu acolo, există ego. Nu vreau să cedez, nu vreau să renunț, vreau să am dreptate. Poate vă ajută informația aceasta în soluționarea problemelor sau provocărilor pe care le aveți pentru a vă putea împăca. Până la urma urmei, toată lumea își dorește iubire, nimic altceva. Pe zona profesională sau în legătură cu banii, cu finanțele voastre, poate fi o zi care vă împlinește, vă bucură. Încasați niște bani sau se întâmplă ceva administrativ, se întâmplă ceva în zona asta financiară unde trebuie să faceți o plată, dar reparați ceva și poate este mai ieftin decât v-ați așteptat sau este o satisfacție de genul dacă am plătit niște bani, măcar stau în față, măcar am rezolvat sau plătesc pentru calitate, nu pentru cantitate. Medical vorbind, să știți că asta este o zi bună în care s-ar putea totuși să apară niște simptome mai vechi, lucruri sau gânduri care au legătură cu dantura, cu refacerea, cu o refacere, vreți să vă refaceți și vă puteți reface, trebuie să faceți ceva din trecut poate apărea astăzi. Ia uite ce frumos, avem îndrăgostiții, o zi care vine cu armonie pentru toată lumea și cu foarte mult echilibru, dar vine și cu împlinire profesională și personală și asta este și numărul acesta al banilor când suntem liniștiți în casa noastră și poate conștientizați că dacă vă împăcați cu cineva sau dacă lăsați de la voi, dacă negociați, dacă sunteți diplomați astăzi, obțineți mai multe rezultate sau mai bune rezultate decât în mod normal. Aici este o flacără a pasiunii și un paș de monede. Este o inițiativă. Cineva trebuie să inițieze o acțiune. Voi sau cineva drag vouă sau voi sau o persoană cu care interacționați voi astăzi. Inițiativa ta, cu cât este mai bună, cu cât este mai corectă, cu atât mai repede vei rezolva niște lucruri anume. Sigur că sunt idei, sigur că sunt intenții serioase pe care cineva le are în ceea ce te privește. Aceste intenții serioase, dacă nu ești atent, pot ajunge într-o situație de criză, în sensul că vreau să stăm de vorbă, sunt entuziasmat sau entuziasmată că ne vedem, ne întâlnim, sau când ne vedem și ne întâlnim, iar de acolo lucrurile tind să iau o turnură destul de ciudată și lumea să se înfurie pentru că scapă de sub control așa această frecvență emoțională și ne enervăm prea ușor. Dar, pentru că suntem preveniți, putem să luăm cealaltă latură a problemei, putem face lucrurile diferit și putem fi echilibrați, diplomați, astfel încât să ne stăpânim emoțiile, furia, să nu luăm lucrurile personal, ci mai degrabă amical. Să știți că astăzi este și despre parteneriate și despre prieteni buni care vă pot ajuta în anumite demersuri, poate fi o dietă, poate fi o rețetă, poate fi un tratament sau poate fi un plan de vindecare. Poate mergeți la medic, poate vă faceți niște analize, dar este un plan de vindecare. Pentru alții dintre voi sunt niște pietre, ori faceți ceva cu aromaterapia, ori fiind pietre, este element de pământ, este o carte a taurului, energie fixă, trebuie să eliberați ceva, să schimbați ceva, să vă detașați de ceva sau să nu vă mai pară rău că ați pierdut niște lucruri, pentru că acel sentiment vă leagă de trecut și vă duce în incapacitatea de a soluționa ceva. Sau ce vă doriți voi. Puterea minții. Cu cât îți stăpânești mai mult astăzi mintea și emoțiile, cu atât mai mult succes vei avea. Este și o discuție cu Jupiter acolo în Gemeni pe care o poți avea, care te încântă, este o sclipire de geniu așa, este și un lucru concret care îți stimulează ție inteligența, este și o modalitate prin care tu astăzi înveți lucruri noi, înveți cum să faci ceva anume și asta te încântă, asta te ajută, îți servește la dezvoltarea ta. Pot fi copiii voștri, dacă îi aveți în
școală sau dacă studiază ceva sau discuții cu aceștia, unde vă cer sfatul, unde sunteți mândri voi de ei, unde lucrurile merg bine. Foarte bună energia. Avem nevoie și de zile așa, mai liniștite. Vocea mea de ceva timp a luat o raznă. Aici este cineva care te poate atenționa că depășești un termen limită sau te poate atenționa, pur și simplu, tu să faci niște lucruri și să nu fii conștient de modul în care vorbești, gândești, acționezi și cineva ți atrage atenția, dar într-un sens bun. Nu există ceartă, nu îți face un reproș, ci pur și simplu ți aduce la cunoștință sau te face conștient de ceva ce tu nu vezi. Sau poate devii conștient de niște lucruri pe care înainte nu le vedeai. Tu ești constanta mea. Poate fi o întâlnire cu cineva cu care te cunoști, cu o persoană cunoscută ție, unde se rezolvă niște lucruri. Cineva care este grăbit, cineva care chiar vrea să facă ceva anume și poate tu ești mai răbdător sau mai temător sau mai pesimist. Cineva te ajută să fii bine, îți ridică starea de spirit astăzi, un element de surpriză, ceva care te încântă, te bucură, te amuză, o călătorie, o surpriză din partea cuiva, un cadou din partea cuiva. Aveți nevoie de plimbare în natură, vremea s-a răcit, nu mai este neapărat plăcut afară să te plimbi, doar că aveți nevoie de mișcare. Să faceți mișcare pentru că stați pe o energie stagnantă și atunci pentru că nu circulă, nu găsiți soluții, nu vă este bine. Un tratament pentru stomac, ceva pentru flora bacteriană sau se încheie o situație și acum vă simțiți voi bine. Aveți încredere mai mult în voi. O vizită, cineva neașteptat. Nu se anunță înainte sau poate așteptați o vizită și sunteți foarte nerăbdători și vă încântă acest lucru, mergeți într-o audiență, trebuie să mergeți la un interviu sau vă întâlniți cu cineva și în urma acestei întâlniri vă simțiți foarte bine, vă crește încrederea în voi înșivă sau sunteți mulțumiți de ceva. Uite, vremuri mai bune. Pentru voi sunt aici vremuri mai bune sau soluții mai ușoare după ce v-ați luptat cu ceva anume. Pe de altă parte, aveți nevoie unii dintre voi de energie pe care o luați din zahăr, dar din zahăr natural, din fructe. Alții dintre voi aveți nevoie de antioxidant, de afine, de fructe, de legume care curăță și detoxifică corpul. Și un as de monede. Nu te îngrijora, mai poți încerca o dată. Exact așa spune ziua. Pentru alții dintre voi este vorba despre curaj, despre a prinde curaj să faceți ceva, pentru că, uite, chiar dacă nu v-au ieșit lucrurile înainte, chiar dacă ați avut parte de dificultăți anterior, asta nu înseamnă că situația rămâne neschimbată, ci din contră, este o zi cu progres. Pot fi treburi legate de părinți, de familie, de trecut, sau poate fi ceva legat de casa voastră. Ce nu funcționează bine și trebuie neapărat să rezolvați acel lucru pentru că altfel situația rămâne neschimbată sau acel obiect nu se repară de la sine. Trebuie să interveniți voi și să știți că, uite, avem aici un număr 10. Este roata destinului, este o șansă, este ceva bun și plăcut de care puteți avea parte astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să știți că pentru unii dintre voi apare o surpriză. Apare ceva neașteptat. Să ne reauzim cu bine și data viitoare, merg către următorul grup. Pentru cei care au ales asul de cupe, să vedem ce ne spune energia. Ce ne poate aduce această zi. Fix numărul 8. Mercur însăgetător, în quadrator, în tensiune cu Saturn din Pești. Vrei să vorbești cu cineva sau nu poți? Și nu poți, depinde de situație. Sunt vești pe care le aștepți, ești cu gândul la ceva anume, poate arzi de nerăbdare sau cineva arde de nerăbdare. Pe de altă parte, trebuie să prinzi ceva. Ai o presiune a timpului și îți este teamă că nu mai apuci să faci ceva sau că nu te încadrezi într-un termen limită sau te stresează o situație care trebuie făcută. Nu suportă amânare. Pe de altă parte aici, s-ar putea să ai o zi de genul fără filtru. Spui
franc oamenilor ce ai pe suflet. Iar de acolo s-ar putea să resimți o mică tensiune în sensul că puterea poate fi o arcană care vorbește despre lucruri feminine și frumoase, dar și despre un adevăr gol-goluț, dar trântit așa în fața omului. Pe de o parte, puterea îți dă curaj, pe de altă parte, s-ar putea să fie o lipsă de tact și de diplomație astăzi. Și aici avem numărul 9, un semn al Taurului, Săgetătorul și Taurul. Rafinament, gust bun pentru lucruri, stil, să fii diplomat. Să spui ceea ce vrei să spui, să nu eviți să spui ceva anume, doar că trebuie să o faci cu diplomație sau să acționezi cu diplomație. Pe de altă parte, poate fi aici cineva care pare rupt așa de realitate sau să ai o discuție și să te întrebi oare e serios, oare e serioasă sau nu. Nu îți dai seama ce s-a întâmplat. Omul acela parcă este cu capul în nori astăzi. O călătorie, un început, o inițiativă, ceva bun care începe. Inițiativa cuiva sau inițiativa ta să faci niște demersuri. Poate fi vorba, uite, mi-a căzut aici elementul de apă, despre ceva ce are legătură cu sufletul, cu emoțiile tale, sau ar trebui să îți pui niște filtre, să nu spui chiar direct ceva anume. Orice poți începe astăzi are dublu sens cumva, ori mergi și spui direct la subiect ce vrei să spui, ori trebuie să îmbraci puțin frumos adevărul. Este o zi pentru comunicare și pentru a ieși din zona de confort, pentru a face lucruri, pentru a rezolva lucruri. 2 de spade, roata destinului și justiția. O zi în care se rezolvă foarte multe lucruri pentru tine sau ar trebui să spui, ar trebui să faci un drum, ar trebui să nu mai eviți să începi ceva anume, să nu amâni. Este aici ceva ce nu suportă amânare, indiferent despre ce vorbim. Poate fi vorba despre o teamă pe care o ai să vorbești cu cineva, să pleci la un drum, să te muți, să schimbi un loc de muncă, o emoție care îți stă așa în stomac, ceva ce te îngrijorează, iar energia îți spune că nu ai pentru ce să te îngrijorezi, pentru că există 2 posibilități. Ori atragi acel scenariu pe care l-ai în minte acum, unde ești prins în frică și lucrurile pot să nu îți iasă precum tu îți dorești, ori lucrurile ți ies bine și tu ar trebui să nu te îngrijorezi pentru ceva ce nu știi. Pe de altă parte aici este ceva ce se rezolvă și se rezolvă înspre binele tău și înspre binele cuiva drag ție. Poate fi vorba despre o călătorie, o relocare, despre o țară străină sau despre ceva ce are legătură cu legea, despre o amânare sau despre un recurs, spre exemplu, în instanță. Poate fi vorba despre faptul că în sfârșit, uite că putem sta de vorbă. Și de acolo să încerci să-ți stăpânești emoțiile, ori să ai curaj să spui ce ai pe suflet, ori să îți pui așa un filtru când vrei să spui, pentru că ceva spus rămâne acolo și nu mai poate fi ulterior șters din discuție. În zona de relații poate fi o șansă de nicăieri, poate fi o persoană care apare în viața ta pentru a te ajuta pe tine acum să evoluezi, să îți rafinezi cumva sufletul și viața. Pentru cei care aveți deja o relație formată astăzi, evitați cearta, mai degrabă încercați să vedeți cum puteți să rezolvați niște lucruri, poate fi ceva legat de niște drumuri sau puteți lucra în industria aceasta a transporturilor, poate fi cineva anume, veți afla un adevăr, ajungeți la o concluzie, aflați niște vești care sunt așteptate, care sunt benefice, iar pentru alții ziua poate fi ceva de genul de ce îți este frică, de aia nu scapi, așa că lasă frica, curaj și fă ceea ce trebuie să faci. Pe zona profesională este o zi în care s-ar putea să fii obosit pur și simplu sau ești sătul de ceva anume. Mai avem și zile din astea
O zi în care ai vrea să faci cu totul și cu totul altceva, în afară de a lucra. O zi în care ar trebui să-ți faci pe plac, o zi, uite, în care nu ai chef neapărat să fii responsabil. Poți să-ți iei o zi liberă sau poți trece ușor peste această zi, peste starea pe care o ai, prin a te documenta, a citi ceva frumos pe mediile de socializare, poți asculta o muzică bună sau poți vorbi cu oameni dragi care te ajută să-ți schimbi starea de spirit. Poate fi vorba despre o inițiativă, despre o acțiune, despre ceva ce te temi, dar care se rezolvă, se soluționează. Poate fi exact așa cum spun de obicei, o zi în care nu avem chef de viață. Roata destinului din nou. Nu te teme, lucrurile sunt în avantajul tău și se rezolvă mai ușor decât ai crede tu. Da, această zi cu Jupiter în retrogradare, pentru că îl avem de 2 ori aici prin roata destinului, este acolo la 19 grade. Sacrificiu și codependență. Trebuie să mă duc să lucrez, dar m-am săturat și nu-mi convine că trebuie să fac asta în fiecare zi. Ceva de genul poate fi ziua pentru tine, însă vei vedea că există și ceva bun care te bucură. Poate ieși la un teatru, poate mergi la stand-up comedy, poate vezi o comedie, poate citești niște bancuri sau petreci un pic de timp în preajma prietenilor. Pentru alții dintre voi este o durere aici emoțională pentru că sunteți departe de familia voastră, iar în curând să știți că vă puteți vedea. Pe zona medicală este vorba despre oboseală, să știți, despre ceva ce nu faceți bine pentru voi. Sunt foarte multe emoții, foarte multe griji și o lipsă de grijă față de corpul vostru fizic. Ar trebui să aveți mai multă grijă de voi. Înaltul preot. Trebuie să urmați niște reguli astăzi și nu aveți chef. Sau, dacă urmați niște reguli, lucrurile vă ies foarte bine. Ar trebui să nu vă abateți de la reguli, ar trebui să mergeți pe traseul pe care îl cunoașteți cel mai bine sau ar trebui să nu vă băgați în niște lucruri care nu vă privesc. 10 de spade, oboseală și înalta preoteasă. Este așa o zi în care nici voi nu știți exact de ce vă temeți, dar cavalerul de bâte, hai să o iau și pe asta că mi-a ieșit din pachet, cavalerul de bâte și steaua salvează ziua. Cumva știți că aveți niște lucruri de făcut, știți că trebuie să vorbiți cu niște oameni sau aveți niște gânduri care nu vă dau pace, ba chiar vă epuizează și vă storc de energie, trebuie să acționați, nu aveți chef sau poate nu vă simțiți bine, nu simțiți că sunteți pregătiți, doar că energia vă spune acum, bate fierul cât e cald, este șansa ta, nu te teme, nu ai nimic de pierdut. Exact asta este ziua. Te vei apropia de ceva anume, simți că nu te poți descurca singur. Venus acolo la 25 de grade spune cere ajutorul pentru că vei găsi sprijin. Nu ești singur pe lumea asta, nu trebuie să te lupți tu singur cu toate. Poți evita o criză. Se încheie ceva ce te-a stresat foarte tare. Hai să vedem ce ne spun și talismanele. Săptămâna. Se încheie săptămâna. Este oboseală, să știți, pentru voi. Uite, trebuie să reparați ceva. Ați avut foarte mult de lucru. Vă veți odihni în curând. Uite, v-a epuizat, aveți nevoie de relaxare. A fost o săptămână pe semne obositoare pentru voi. Justiția, lucrurile se reglează, vi se face cumva dreptate. Dacă cineva a profitat de o situație și voi ați fost dezavantajați, să știți că adevărul acesta iese la suprafață. Este înalta preoteasă și justiția. Ceea ce este tăinuit devine vizibil sau devine public. Nu avem cum să ascundem adevărul, nu are cum să ascundă adevărul sau eu deja știu, asta mă supără, dar merg mai departe, îmi văd de treaba mea, de viața mea sau acum că știu, trebuie să iau o hotărâre și hotărârea aceea va fi foarte, foarte bună, foarte benefică. Perioada sărbătorilor, să vă faceți un plan de acum până în perioada sărbătorilor de iarnă, pentru că sunt 2 puncte, sunt 2 săptămâni sau această cifră de 2 înseamnă ceva bun pentru voi. Ceva care crește, ceva ce puteți obține, ceva ce puteți face. Norocul. Aveți o șansă, nu vă dezarmați.
Nu intrați în depresie, nu vă speriați. Există o modalitate prin care să rezolvați. Aici este speranța și știți că eu spun credința. Uite, și pe Marte în Leu. Aveți energie să le faceți pe toate, stați liniștiți, ce nu vă doboară vă face mai puternici. Exact așa. Este și cineva care vă ajută aici, vine și lucrează cot la cot cu voi. Oricât de critică ar fi situația în care vă aflați în acest moment, cineva vă întinde o mână de ajutor și nu este permanent ce trăiți acum. Va ieși soarele. Uite, vin vremuri mai bune, este doar un proces, este doar o etapă. Iese soarele, exact cum am spus, soarele și aici avem steaua. Se luminează calea voastră, vă și însănătoșiți. Trebuie să mergeți undeva neapărat să rezolvați niște lucruri, să nu le mai amânați, veți rezolva. Puteți relua niște lucruri, Chiron vă ajută să împăcați, să regenerați ceva, să vă regenerați, să ameliorați. Avem semnul Vărsătorului, luna din Vărsător. Încercați să nu vă stresați și să nu luați lucrurile personal, pentru că altfel veți simți voi tensiune interioară, veți simți o stare de neliniște care nu vă ajută. Inițialele sunt ZFX, UI, L și M și mai avem semnul Taurului. Casa nu în Taur. Credința ta, nu cred că pot. Sau vreau să fac lucrul ăsta, dar nu știu ce mă împiedică. Poate fi o zi de comoditate, exact cum am spus, să nu aveți pur și simplu chef să faceți treburile, dar trebuie să vă urniți din loc pentru că reușiți și scăpați și repede de ceva anume. Combustibil, energie, vă simțiți obosiți, doar că vă puteți regenera. Uite, o energie fixă. Se poate negocia. Acest mesaj este pentru cineva anume. Se poate negocia cu el. Aveți un stres, o provocare aici. Nu pot să negociez. Parcă este, cum spunem noi popular, catâr. Nu vede stânga-dreapta. Nu vă necăjiți. Lăsați că lucrurile își revin. O să vadă, va vedea. Vine ziua în care vede. Liniștiți-vă. Lumina. Vine ziua în care vedeți și voi lumina, vede și cineva anume în lumina. În acest moment nu vede, nu se poate. Fii lumină, fii tu lumina, țineți vibrația sus, mergi pe drumul tău, uite, fix o zi. Cine știe ce treburi aveți, dar fix o zi, fix o lună. O zi, o lună, în acest interval se poate rezolva ceva. Lumea, se încheie ceva, dar printr-un act de curaj trebuie să faceți voi ceva în acest sens. Lux, Marte din Leu vă împinge către cheltuieli. Gândiți-vă bine pe ce dați banii. Dacă vă trebuie zilnic un obiect anume, atunci poate merită mai mulți bani. Dacă nu-l folosiți zilnic, atunci ar putea să nu merite mulți bani. Un document, niște rapoarte, o închidere de lună, sunteți un pic stresați. Ceva vă stresează aici. Poate lucrați în contabilitate. Un concert, o invitație în oraș, o zi de naștere, sărbătoriți ceva aici și să știți că vă face foarte bine. Unii dintre voi puteți primi un cadou. Este și muză, inspirație. Vă ajută cineva să descurcați o situație complicată. Nu sunteți singuri pe lume. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!